Ne salutăm din partea echipei Expert Contabil și îți prezentăm un curs de contabilitate și 1C pentru începători. Un curs practic, un curs eficient, care te învață să devii contabil. Fondatorii acestui curs suntem Anatolie Mânzărari, magistru în contabilitate și audit, lector universitar, Și Ecaterina Burlea, doctor în științe economice, conferențiar universitar. ambii în doar 2 luni și jumătate te ajutăm să devii contabil. Cursul este organizat conform unei metode de instruire ce ne aparține. Această metodă a fost aplicată atât în predarea universitară cât și la cursurile de perfecționare. Eficiența metodei demonstrată de mii de studenți pe care am reușit să instruim și ajutăm să devină contabili, precum și sutele de recenzii pozitive ale acestora. Acum detaliat despre metoda de instruire implementată de către echipa expert contabil. Cursul constă din 5 module, sistematizate într-o consecutivitate logică, studiindu-le devii un contabil de succes. Înregistrarea companiei, bazele contabilității, contabilitatea impozitelor, întocmirea, prezentarea situațiilor financiare, 1C contabilitate și controlul fiscal și amenzi. Pentru înregistrare este suficient să ne dai un apel telefonic și doar în 3 zile primești coletul cu broșuri din partea echipei prin poșta Moldovei la adresa solicitată, atât în țară cât și peste hotare. În calitate de student la expert contabil, ești asigurat cu 9 caiete practice și teoretice, acces la cele mai utilizate platforme de realizare a studiului la distanță, Moodle, Zoom, Viber și oficiu virtual al contabilului cu toate softurile necesare. 1C, e-factură, e-declarație și multe altele. Instruirea online are loc conform unui grafic comod studentului, în fiecare zi de sâmbătă de la 9 până la 14, prin videoconferință cu profesorii pe platforma Zoom. De luni până vineri, conform unei agende, primești activități de realizare timp de 30-40 de minute zilnic, ca să însușești materialul care s-a predat sâmbătă. Aici îți vin în ajutor lecțiile video. Poți privi în reluare chiar și lecțiile înregistrate. Tutoriale cu îndrumări privind rezolvarea și verificarea problemelor și ajutorul profesorilor pentru absolut orice întrebare în chat. Iar consultațiile săptămânale, marți și joi seara, întăresc cunoștințele acumulate pe parcursul săptămânii. Cu ce începem? Înainte de a începe cursul, primești un modul introductiv în economie, unde vei afla principalele forme organizatorico-juridice ale activității de antreprenoriat, etapele înregistrării unei companii, particularități privind impozitarea afacerii în Republica Moldova în conformitate cu actele legislative în vigoare, legea cu privire la antreprenoriat și întreprindere, legea privind reglementarea prin autorizare a activității de întreprinzător, legea cu privire la comerțul interior, legea cu privire la patenta de întreprinzător. Legea contabilității și raportării financiare o veți găsi doar la noi în format audio-video. Tot în cadrul acestui modul veți obține răspuns la întrebările cine și când are nevoie de contabilitate. Contabilitatea începe cu bazele contabilității. Aici afli de la zero noțiunile de bază cu care operează un contabil, metodele și procedeele de lucru, informații ample privind cerințele de întocmire a documentelor, obligațiuni privind desfășurarea inventarierii. La fel, în acest modul vei afla un studiu de caz amplu prin care faci cunoștințe cu toate etapele de lucru în contabilitate până la întocmirea primului bilanț. Din a doua lună de instruire te apropii și mai mult de contabilitate, deoarece te transformi într-un contabil adevărat. Încep modulele în care se studiază softul 1C și contabilitatea impozitului. Vei afla în cadrul acestor module toate aspectele impozitării afacerii în Republica Moldova. Vei lucra cu utilizarea serviciilor fiscale electronice, e-factură, e-declarații, e-cerere și, desigur, vei avea acces non-stop la 1C. Vei primi spre rezolvare însărcinări reale cu care lucrează un contabil și vei contabiliza sectoarele: caseria, banca, facturi de cumpărare, facturi de vânzare, cadre, salariu, foi de parcurs, producere și dări de seamă. Toate aceste însărcinări se realizează în baza documentelor primare sub formă de lucrări de laborator, ceea ce permite obișnuirea ta cu munca reală a contabilului. Numeroasele ore lucrate în 1C dă aptitudini reale de a lucra independent și productiv ca contabil. Și încheiem cu modulul control fiscal și amenzi. Acest modul garantează totalizarea cunoștințelor asimilate pe durata cursului, pune accent pe amenzi și sancțiuni conform codului fiscal și codului contravențional, promovând astfel o contabilitate corectă.
Evaluarea finală se face în baza celor 12 lucrări de laborator. În 1C e factură, e declarație. Ce obții la finisarea cursului? Abilități și competențe pentru a activa în calitate de contabil. Certificat de absolvire în limba română și engleză. Acces încă 2 luni la toate lecțiile video și softurile contabile. Colaborare cu echipa expert contabil. O recomandare de angajare, consultanță gratuită în domeniul organizării contabilității și fiscalității și dări de seamă prezentate la timp. Investiția în toate aceste cunoștințe și beneficii te costă 4.500 de lei, cu posibilitatea achitării în 3 tranșe. Investește inteligent în cariera ta. Înscrie-te la curs. Fă primul pas. Telefonează-ne la 069 661 009 și comandă coletul cu broșuri. Echipa expert contabil vă ascultă. Mhm.